Salutare! Astăzi voi prezenta telefonul Samsung Galaxy S3. Aceasta este cutia, pe spate avem specificațiile, mult așteptatul procesor quad-core de 1,4 GHz, ecranul Super AMOLED HD de 4,8 inch și camera de 8 megapixeli. Înăuntru avem telefonul, sub acesta avem accesoriile. Observăm că cei de la Orange, de la care am achiziționat telefonul, au inclus în pachet și un card microSD de 32 de GB, clasa 4. Ghidul de pornire rapidă, două pliante, precum și garanția. Deși am cumpărat un telefon albastru, căștile sunt tot albe. Avem și 3 perechi de doape. Cablul de date pe care îl putem conecta la încărcător. Și nu în ultimul rând, bateria. Aceasta este de 2100 mAh și cu siguranță că va dura o zi. Are o autonomie foarte bună acest telefon împreună cu o baterie de 2100 mAh. Pe partea din față observăm superbul ecran Super AMOLED HD ce măsoară pe diagonală 4,8 inch și suportă rezoluția de 720 pe 1280 de pixeli. Din acest punct de vedere avem un ecran HD. Butonul Home, mai avem și două butoane capacitive, cel de back și cel care aduce în prim plan un meniu adițional, difuzorul, camera frontală de 1,9 megapixeli, senzorul de lumină și cel de proximitate. Pe partea stângă avem butonul de volum, pe spate camera de 8 megapixeli, difuzorul și blitzul, acesta poate fi folosit și pe post de torță în modul video. Partea de jos avem microfonul și portul micro USB. Partea de sus avem jack-ul de 3,5 mm și microfonul de noise cancellation. Să introducem bateria. Observăm că acest telefon vine cu suport pentru microSIM, deci nu SIM normal, și card de până la 64 de GB. Capacul este bineînțeles din plastic, policarbonat, cum spun cei de la Samsung. De îndată ce pornim telefonul, LED-ul albastru de notificări își face simțită prezența. Acesta poate fi și customizat folosind o aplicație din Google Play Store. A și pornit. Procesorul quad-core chiar își face simțită și el prezența. Așa cum suntem obișnuiți de către Samsung, acest telefon rulează Android. Versiunea 4.0.4. A fost recent lansat și update-ul la 4.1 Jelly Bean, aducând îmbunătățiri atât de natură a performanței, cât și din punct de vedere al bateriei. Meniul, camera, cum spuneam, este o cameră de 8 megapixeli. Aceasta poate înregistra 1080p la 30 de cadre pe secundă, având două microfoane, dispune și de sunet stereo, iar în modul foto, cei 8 megapixeli, acesta dispune și de tehnologia Zero Shutter Lag, cum spun cei de la Samsung. Practic putem face poze instant. Galeria. Momentan nu avem nimic. Avem decât un clip de la Samsung. Hărți sau Google Maps. Observăm că ne-a și găsit locația. Internet, browserul nativ. Vă asigur că aici veți vedea o îmbunătățire foarte mare odată ce veți face update la Jelly Bean. Intrăm și noi pe un site. Pinch pentru zoom in, zoom out sau double tap.
Nu este nicio problemă din punct de vedere al fluidității, cât și al vitezei. YouTube. Facem și noi o căutare. Se vede superb pe acest ecran Super AMOLED. Are culori mult mai vii și un negru care nu pare deloc a fi gri. S-Voice, alternativa Samsung la Siri. What is the weather like? Nu ne-a găsit foarte bine locația, dar știe că suntem în Argeș. De asemenea, mai avem și Dropbox. Este un fel de alternativă a celor de la Samsung la iCloud. Avem 50 GB de stocare gratuită timp de 2 ani, fiind posesori ai unui Galaxy S3. Aceasta a fost prezentarea telefonului Samsung i9300 Galaxy S3.